Orice machiaj făcut ca la carte nu poate fi realizat decât folosind un set de pensule de calitate. Nu sunt pensule de pictură, ci pensule speciale de machiaj. Acestea sunt fabricate folosind două tipuri de păr. Păr natural și păr sintetic. De regulă, cele din păr natural sunt folosite la produse pudră, iar cele din păr sintetic la produse cremoase. Pensulele folosite în machiaj sunt următoarele. Pensula de care pudră este și cea mai mare trebuie să fie din păr natural și are o formă circulară și aerisită. Aceasta este o pensulă Sigma Large Powder F30. Pensula de blush este făcută de asemenea din păr natural. Acestea pot fi circulare sau tăiate oblic, cum este și aceasta, pentru o mai ușoară aplicare în zona pomeților, pentru o conturare mai ușoară a feței și a pomeților. De asemenea, este o pensulă Sigma F40 Large Angled Contour. Pensulă de fond de ten. Aceasta este o pensulă pentru aplicare punctată a fondului de ten. Este făcută din două tipuri de păr, păr natural și păr sintetic. Se observă că la vârf este mult mai subțire. Este din ce în ce mai folosită, spunându-se că aplică fondul de ten asemănător tehnicii airbrush. Se numește Duo Fiber F50. Pensula de fond de ten, făcută din păr sintetic, este plată și cu vârful rotunjit. La atingere se observă că este mult mai fermă decât celelalte pensule. Este tot o pensulă Sigma, un F60. Pensula de corector arată la fel ca cea de fond de ten. Este făcută tot din păr sintetic, aceeași formă, doar că dimensiunile sunt mult mai mici. Este numărul F70 Concealer. Pensule de ploape pot fi de diverse dimensiuni. Sunt făcute atât din păr natural cât și din păr sintetic. Ar fi câteva tipuri principale și mai des întâlnite. Blenderul, spre exemplu, acesta fiind unul dintre tipurile de blender, ele pot fi mai mari, mai mici, aerisite, compacte, în funcție de nevoi, de ceea ce cere machiajul. Acesta este un E40 blender de la Sigma. Acesta este un E25 tot pentru blending. Pensule de ploape tăiate oblic, este din păr natural. Au această formă pentru o mai ușoară aplicare în zona pliului a fartului de ploape. Medium Angle Shading E70. Acestea sunt pensule de ploape de dimensiuni mai mari, sunt folosite în general pentru iluminare în zona arcadei și nu numai. Aceasta mai mare, Large Shader E60. Cealaltă Eye Shading E55.
Aceasta este o pensulă tot ca un fel de blender, pencil îi spun ei, E30. Se folosește foarte bine pentru aplicarea fardului, mai ales pe pleoapa inferioară. Aceasta este o pensulă, ambele pot fi folosite pentru eyeliner. Aceasta tăiată oblic în special pentru eyeliner sub formă de gel, dar este la fel de bună pentru conturarea sprâncenelor. Small Angle E65. Iar aceasta este de eyeliner. Părerea mea este că poate fi folosită cu succes și la buze. Eyeliner E05. Acesta este un set de pensule de la Sigma. Ele pot fi achiziționate de către oricine. Puteți accesa linkul din căsuța rezervată descrierilor și vă puteți achiziționa și voi un asemenea set. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. O zi bună!